Salut și mi-am găsit la un nou vlog, așa ne vom plimba cu pennyboard-ul prin parc. Așa. Nu prea voi vorbi pentru că vreau să prind cadre destul de bune. Astăzi nu prea vom vorbi atât de mult pentru că este un pic cam nașpa și dacă nu voi răci. Niște oameni. Bună ziua! Vlogul acesta nu o să fie prea lung pentru că nu am chef atât de mult. Așa. Episodul acesta nu o să fie prea lung pentru că am mai făcut unul cu pennyboard-ul și sper să nu vă plictisiți atât de mult că vă pun atât de mult cu pennyboard-ul și da, nu voi filma, adică voi filma gen 3 minute cam atât, da, aici fac să gândi de gălăgie fac exact sunt tot. Așa. Ceva de genul ne vom opri. Așa și pentru că data trecută nu am filmat deloc bine și n-am făcut nici încheiere pentru că în timp ce filmam m-a sunat un prieten că în fine m-a sunat un prieten că și de-aia mi s-a întrerupt filmarea și am plecat și se aglomerase parcul și așa mai departe. Sper că vă place acest vlog pentru că deja am filmat la 3 minute jumătate. Mamă! Dar noi o să încheiem vlogul aici. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, să distribuiți acest, să dați un share și noi ne auzim data viitoare. La revedere!